Omul de succes pe care îl prezentăm astăzi este Marcel Bărbuț. Conduce o firmă care în anul 2004 s-a situat pe locul întâi în topul național al firmelor mijlocii din România. Activitatea societății este producția de mortare uscate. A început afacerile la 40 de ani, destul de târziu după cum spune el, dar a reușit. La sfârșitul anului trecut, societatea pe care o conduce a înregistrat o cifră de afaceri de peste 15 milioane de euro. Cum a ajuns la această performanță? Am lucrat în Austria și am condus o firmă de tehnică mecanizată, un lucru care nu prea e cunoscut nici acum. După aceea am venit în România, am cumpărat o casă în Oradea, am înființat o firmă, după aceea a doua care am intrat în a doua firmă în Multistar, pe care am început producția de adeziv și faianță, adeziv de faianță și gresii. A fost destul de complicat, oamenii nu cunoșteau aceste produse pe care noi le-am adus pe piață, erau necunoscute. Într-un interval relativ de scurt, brandul pe care l-a creat a înlocuit în unele zone ale țării termenul de adeziv de gresie și faianță. Marcel Bărbuț și-a dorit să facă totul ca la carte. Pentru asta a creat o linie tehnologică extrem de modernă. Investiția depășește circa 4 milioane de euro. Întreg proiectul este făcut de o firmă foarte renumită, numărul 1 în Europa, în Germania, firma Entec. Totul este în fabrica noastră nou, automatizat, ecologic. Avem un laborator în care am investit foarte mulți bani. Acest laborator, exact de 3 zile, este acreditat de către RENAR. Suntem deosebiți față de alții, datorită faptului că avem două linii de producție în același loc. În anul 2003, societatea pe care o conduce a terminat pe locul 14 în topul național al firmelor cu profit. Pentru următorii ani, Marcel Bărbuț are planuri care, cu siguranță, îl vor face să avanseze în acest clasament. Anul trecut am făcut o cifră de afaceri de peste 15 milioane de euro. La ora actuală, deja am depășit această cifră care am făcut-o anul trecut. Am ajuns la circa 16 milioane de euro și mai avem din anul ăsta vreo 2-3. Planurile noastre de viitor sunt ca în maxim 2 ani de zile să mai deschidem încă o fabrică undeva la mijlocul țării, să ne apropiem mai mult de cel mai mare consumator de București și atunci Adeplastul va fi mult mai prezent înspre capitală. În reușita unei afaceri există însă și aspecte care nu se văd. Fiecare afacere are secretul ei. Secretul afacerilor este să fii perseverent, să nu te oprești niciodată.